Dar noi suferim. Bun. Nu-i nevoie de suferință, nu-i nevoie de boli, nu-i nevoie de pierdere. Dar dacă nu înțelegem, atunci ne forțează. Noi nu putem să înțelegem, spre exemplu, mergi pe stradă, din față vezi mașini, da? Vezi oameni care vin spre tine, te întâlnești cu un bloc, nu? Mașini, viața care se trepidează. Noi nu ne putem închipui că viața aceasta din față este El. Este de la El, pătrunsă de divin și vine special pentru tine și e pregătită toate lecțiile care zic, oamenii pe care îi întâlnești, nu îi întâlnești întâmplător. Ceea ce îți fac ei nu este întâmplător. Dacă îți fac o neplăcere, vine din tine că ai avut comentarii interioare. Dar ai avut în altă parte și tu nu vezi legătura. M-am dus la magazin, m-am certat cu vânzătoarea, dar eu mă certasem înainte acasă. Deci cearta respectiv s-a transferat, știi? Și am fost lovit pentru că divinul, în spatele oamenilor, este divinul. El îi joacă pe oameni ca pe sfori. Deci îi duce și foilul ăsta ceva și adu la unde trebuie. Deci când înțelege că nu sunt oamenii, sunt de vină, nimeni nu este de vină, că nimeni nu este rău. Niciodată, ci din față vine ceea ce suntem noi și nu ne putem supăra pe nimic, pentru că tot ce face Dumnezeu este bun, drept și adevărat și perfect, așa cum este, păi atunci nu mă mai deranjează nimic. Dacă nu mă mai deranjează nimic ca o stare de iubire totală, că lipsa aia de deranj, fără comentarii, eu sunt una cu totul și fiind una cu totul, nu mă poate ataca nimeni, nimic. Ca să mă atace, eu trebuie să fiu diferit. Înțelegi? Mă văd diferit, altcineva. Și diferența se face foarte ușor, că a pornit în mine o critică și poc, m-am despărțit. Și atunci pornește dezastru. Și inclusiv se sparg conductele. Și inunzi pe cineva. Deci ai orgoliu, ai un comentariu interior față de cineva și ți se sparge conducta. Și inunzi pe vecină. Nu vezi legătura, ci legătura e conducta cu gândirea mea are, pentru că în fundal atacul meu va trebui să fie oprit din față în orice mod posibil și conducta este tot în puterea divină. Știi? Și a făcut acolo o fisură și a determinat. Deci orice vine din față neplăcut, vine din tine. Păi și atunci, de exemplu, Marius, în momentul în care, apropo de oglinzi, că mai era mai sus o întrebare legată de oglinzi, atunci când tu te manifesti conform conform la ceea ce celălalt, să presupunem, tu ești un divin și celălalt vine și de fapt, nu știu, are în interiorul său critică, vinovăție, judecată și tu te comporți exact conform la ceea ce el vrea să vadă. Nu, e invers, totul pornește din tine. Cum anume? Totul pornește din tine. Okay. Nu există decât două persoane, tu și divinul. Până când îți dai seama că nu există decât divinul. Când nu mai ai niciun fel de comentariu, te-ai unit cu totul. Nimeni nu te mai poate ataca că ești una. Lipsa comentariului interior înseamnă unire cu divinul. Deci nu mai reacționezi. Tu nu mai reacționezi și nimic din afară nu mai poate să-ți vină. Că nu mai are ce să scadă la tine. Ca să scadă ceva trebuie să ai ceva, o critică, o acuzație, o învinuire, o supărare, ceva. Dacă nu ai niciun fel de supărare și accepti totul, ești una și ai toată siguranța că viața ta de aici încolo va fi bună, va fi frumoasă, lucrurile vor fi oportune, viața te va susține. Că ea nu știe, abia așteaptă să te... Divinul abia așteaptă să vină spre tine, dar trebuie să-l lași. Ca să-l lași, trebuie să te retragi tu. Adică tu să nu ai niciun fel de comentarii față de nimic, te-ai retras și atunci el înaintează și face viața frumoasă. Și atunci va dori el pentru tine tot ce este mai bine pentru sine. Deci golul acela este, trebuie să-l faci, să te retragi tu. Niciun comentariu. Nimic nu este rău, totul este bun așa cum este și ai nevoie. Fii fericit că vine. Și din contră, trebuie să te întreb când ceva neplăcut vine la tine, să te întreb cum zicea domnul Simionescu. Doamne, mi-a dat o zi de bine, a uitat de mine? Exact. Da. Bun, hai să mergem la următoarea întrebare. Ceea ce învățăm în această viață, pe plan spiritual, se pierde într-o nouă viață? Adică dacă ating un nivel înalt de conștiință în această existență, într-o viitoare existență, contribuie ceea ce ai acumulat acum pe plan spiritual? Uite ce am văzut eu numai de dincolo, cum se întâmplă. Deci, acele experiențe în care tu iubești orice ar fi, a atins această stare de iubire orice ar fi, indiferent cum este cea și înțelegi că în față vine numai el și nu te mai revolți de nimic, aceea o păstrezi și în viața celălaltă. Restul le erei de la capăt. Adică și ce e bine și ce e rău îți vine la pachet în viața
Când înțelegi că nu există, când înțelegi că nu există bine și rău, și nu mai faci niciun fel de diferență și nu mai împarți, nici mai, nu-ți mai permiți că ți-e frică să împarți în bine și rău. Așa. Pentru că în faceri se zice să nu muști din pomul cunoaște bine și rău. Deci nu împărți, că dacă împarți, genera... Noi, cum pornește rău? Când absolutizezi ceva și zic că este bine, imediat ai generat adversarul opusul. Cu cât țin eu de lucrul ăla și zic că este mai bine, cu atât îl întăresc pe ălalt împotriva mea. Și va veni și mă va lovi și mă va zdrobi cu forța cu care eu stau legat și atașat. Deci nu există bine și rău, toate sunt bune așa cum sunt, vine de a divin și ai nevoie. Când nu mai vezi niciun rău în lume și niciun vinovat, atunci ești în divin. Și ești cel mai fericit om din lume. Și ești și sănătos. Că oamenii vor să fie sănătoși. Păi ca să fii sănătos, trebuie să nu mă împarți în bine și rău. Pentru că boala stai din orgoliu, stai din împărțirea în bine și rău, ți-o oprește. Deci eu dacă nu împart în bine și rău, nu mă pot îmbolnăvi. Nu pot să am neplăceri în viață. Afacerea mea este de succes. Păi nu vrei lucrul acesta. Adică armonie în familie. Nu vrei să fie succes în familie? Deci totul va fi bine în momentul în care nu împarți în bine și rău. Uite o întrebare un pic mai wow, ca să zic așa. Ce părere ai despre cei care își activează aceste trăiri cu divinul prin a lua tot felul de substanțe, ayahuasca sau tot felul de astfel de așa zise droguri? Păi dacă faci lucrul acesta, înseamnă că vrei să eviți sacrificiul de sine. Păi scopul greutăților din viață, deci un fel de eludare, fugă de Dumnezeu. Scopul greutăților este să atingi conștiința faptului că atunci când tu te jerfești pe tine, te unești cu el. Adică să vrei să te unești cu el, să vrei să dăruiești, să vrei să te restrângi. Dar dacă iei doar aceste substanțe, tu nu vrei să-l țin pe divin. Și atunci te întâlnești cu o altă lume, este o lume întunecoasă, întunecată, este puțin mai jos decât lumea deschisă de Ilie Cioară, unde sunt numai ființe din ăsta chidoase, care abia așteaptă să-l prindă pe om și să-l sperie. Și acolo ajunge, dacă el asta vrea. Noi aici pe pământ trebuie să dovedim. Adică în fața greutăților noi să le depășim, să le înțelegem rostul și să le învățăm lecția. Și dacă nu facem lucrul acesta, noi nu am venit să evoluăm, să câștigăm mai multă iubire. Dar mai multă iubire înseamnă mai mult sacrificiu de sine. Exact cum ziceam că cu cei care au fost în lumea de dincolo și s-au făcut slujitori. Păi erau ăia nebuni că aveau bogății, nu? Bani mulți, vile și-au dat toate bogățiile lor ca să se facă slujitori. Păi de ce? Și-au dat seama că în lumea de dincolo nu contează decât momentele în care tu ai dăruit. Te-ai jertfit, ai servit. Că am scris și eu un citat din Rumi, că cum cunoști adevărul, dacă oamenii aceștia nu vor să servească. Și o doamnă s-a supărat, ce vrei să spun? Spuneți. Și am zis să ne servim unii pe alții. Deci când servești, ei nu vor să facă sacrificiu de sine, nu vrei, nu nicio problemă. Deci cei care sunt sus la prag sunt exact ființele care aici, în lumea de asta, au fost desconsiderate, nu au căutat nimic pentru ele, nu au fost bogate. Nu i-a interesat absolut nimic. Doar au dăruit. Au fost desprinse total și sunt foarte, foarte sus. E o inversare. Ceea ce noi considerăm că este important acolo nu e deloc important. Spre exemplu, Ilie Cioară zice, am fost și l-am văzut și eu pe Kennedy, familia Kennedy. Păi era jos de tot. Nu? Sau spunea despre tatălui și despre mama lui. Că au venit comisarii comuniști și au zis casa dumneavoastră este rechiziționată și tatăl lui a zis bine luați-o. E bine, secunda aceea în care el a zis bine luați-o, deci a cedat materia, l-a urcat foarte sus. Și zice, în lumea de dincolo după ce au murit, m-am dus să-l caut pe tata, păi era așa de sus, nu ajungeam la el. Și mama, păi l-am întrebat, nu te-ai dus la mama? Păi este așa de jos încât nu poți să cobori. Pentru că a purtat ură pe el. Știi? Că i-a dat averea, deci era atașată de avere. Și uite-te că nu te poți urca, te tragi în jos. Toate lucrurile care sunt posesii te trag în jos foarte serios. Da, nu. E adevărat că numai dacă te duci acolo și vezi lucrul acesta, te impresionează și iei aminte la ele. Dar ce pot să spun? Măcar să-i ascultăm pe cei care au fost pe acolo.
Deci înțeleg că ceea ce vine cumva din exterior ca stimulare, să zic așa, ca să ai niște efecte de a-L trăi și a-L simți pe Dumnezeu, tu nu recomand, să înțeleg. Adică, adică să mergi și să te conectezi tu cu Divinul, de comportamentul celorlalți, cum ziceai tu mai devreme. Nu printr-o astfel de metodă să sau medicamente sau... Păi dacă e o metodă, înseamnă că nu poți să accepti. Deci dacă crezi că ai nevoie de o metodă ca să ajungi la Dumnezeu, înseamnă că în situațiile de viață conflictuale nu vei putea accepta. Că este un subterfugiu. Adică dacă crezi că ritualul este important, în viața de zi cu zi vei fi intolerant. Înțelegi? Pentru că nu ai nevoie de ritual. Domnul Iisus a zis că Dumnezeu este în tine. Sau, dau un exemplu superb, Meister Eckhart a vrut să-l ardă pe rup pentru că a zis acest lucru și i-au intentat proces. Era Inchiziția la putere. Bine că l-au dat afară de peste tot. Era profesor. Și el a reușit în fața Inchiziției, că era gata să-l omoare. Nimic nu putea să-i oprească. Le-a demonstrat cu cunoștințele din Biblie, cu dovezile din Biblie, că Dumnezeu este în tine și că nu ai nevoie de ceva exterior ca să poți să îl atingi, ci doar de dăruirea ta, de acceptarea ta. Intri foarte rapid în divin. Nu ceri un efort deosebit. Spre exemplu, rugăciunea, rolul ei care este de cedare. Adică, Doamne, facă-se voia ta, Doamne. Am cedat puterea lui și te-ai retras. Ai renunțat la control. Și când ai renunțat la control, atunci el înaintează imediat. Că el abia așteaptă să te ajute. Dar n-ai cum să te ajute dacă tu crezi că trebuie să faci ceva, că e un eu acolo care crede că el știe, că el poate. Nu poate nimic. Deci omul trebuie doar să cedeze. Singura lui putere este să cedeze. Singura lui responsabilitate în lumea asta este doar să accepte. Accepți fără comentarii ce vine din față și ai intrat în divin pe loc. Te-ai lăsat. Și un exemplu foarte frumos este dat de tot Lazarev cu cei doi frați. Mereu îl repet. Îl știi? Unul din ei a împrumutat niște bani de la cămătari. Așa. Și celălalt frate era bun. Și cămătarii au venit, l-au prins pe ăsta, celălalt a fugit. Și l-au prins, l-au legat cu niște cătușe de calorifer și unul din ei a ridicat ranga să lovească. Vezi, situație limită. Ce rost are restul? Aici, acum se vede cum te comporți. Ce a făcut în comportamentul ăsta? S-a rugat, a meditat, nimic. A cedat viața, a renunțat la viața lui. În clipa în care a renunțat la viața lui, i s-a blocat la mâna în aer cu ranga și nu l-a mai putut lovi. Și s-a întors și a plecat și l-a lăsat acolo. A țipat, a venit vecinii, l-au eliberat de acolo. După vreo două săptămâni îl durea capul. S-a dus la doctor, i-a făcut radiografie. Și i-a zis, domnule, dumneata, ai pe craniu o contuzie ca și când cineva te-ar fi lovit cu o rangă în cap. Și atunci el a înțeles ce s-a întâmplat. Și explicația care o dădea Lazarev, în soarta ta era să fii lovit în cap, numai că tu ai renunțat la viață și renunțând la viață ți-ai schimbat soarta. Deci soluția este, întotdeauna, vine vaccinul, ai renunțat la viața ta și s-a oprit vaccinul. Este singura soluție. Pentru că în clipa respectivă este divinul cu tine. Ce hotărăște el atunci? Că el ți-a dat viața, el ți-o ia. Dacă el hotărăște că e momentul să ți-o ia, fără discuție. Și vreau să spun două dintre experiențele pe care le-am avut vieți trecute, pe care le țin minte. Una era în poștaș prin anul 1930 și ceva, 38, și alta eram prin Egiptul Antic, un fel de preot. În ambele situații eram foarte sănătos. Nu aveam nimic. Apropo de frica de vaccin. Deci poate să-ți ia viața neavând absolut nimic. A coborât un tunel în fața mea, cam așa la un metru jumate în fața ochilor, coboară un tunel, coboară prin piatră, prin tavane, prin 10 etaje, fără nicio fel de problemă. Și în interiorul tunelului acela se vede o lumină foarte plăcută, care colcă-i așa și e foarte atrăgătoare. Și ai sentimentul că tu ești una cu acea lumină și îți vine să te duci spre ea. Și simți că pleci, ieși din trup. În ambele situații eram sănătos, nu aveam absolut nimic. Și când coboară tunelul respectiv, te-a luat, te-a scos fără comentarii. Deci care frică? Că nu poate să fie nicio frică. Că oricând pe stradă a coborât tunelul și te-a luat.
sau în casă. Este indiferent 10 etaje să aibă blocul, nu contează. Deci nu e asta, că el dă viața, el o ia, nu e nicio problemă. Problema este să te desprinzi, că dacă te prinde atașat, îți amplifică situațiile neplăcute de viață și intri în pericol. Adică îți poate lua și viața pentru că el zice, păi nu meriți să trăiești viața pentru că, uite, te preocup numai de tine și eu te-am trimis să te preocup de ceilalți, nu de tine. Înțelegi? Și atunci sufletul chiar asta și zice. Nu pot să stau într-un corp care are grijă numai de el și nu are grijă de mine, adică de suflet. Nu face nimic pentru mine. El doar pentru să mănânce, să se distreze, să călătorească, să-și ia haine. Păi ce rost are? Nu pot. Deci noi cu fiecare adăugare de bine pentru trupul nostru, noi pierdem viață. Și zice asta și Rumi. Și Sfântul Ioan Gură de Aur. Rumi zice așa, când trupul tău este bine și se bucură, sufletul tău suferă. Iar Sfântul Ioan Gură de Aur zice ceva asemănător, când trupul tău este bine și se bucură, sufletul tău și așteaptă pieirea. Și așa este. Deci plăcerile vieții, ceea ce apreciem noi cel mai mult, ne iau din energia vitală, ne iau din viață. Ele sunt ocazia care scot din noi energie. Deci noi când mâncăm mai mult decât avem nevoie, noi pierdem viață. Ca să nu pierzi viață, trebuie să te oprești înainte de săturare. Și să nu faci nimic ca să fie savuroasă. Pentru că atunci atragi neplăceri în viață și te întrebi de unde vin, că nu știi de unde. Păi ca să te desprindă. Deci viața trebuie să o restrângi cât poți de mult. Și mai poți să o restrângi. Te speli cu apă rece, te duci și alergi când este afară, mai răcoare, stai și cu geamul deschis. Deci tot ceea ce este neplăcut, de fapt, te desprinde și îți este de folos sufletul. Se încarcă sufletul. Că nu întâmplător sunt ăștia în țările scandinave, fac saună, nu? Da. Combinația apă fierbinte, apă rece. Sau rușii se fac baie în apă înghețată. Din cauza asta, viața nu mai este semn că nu mai este importantă, nu mai e pe primul plan și atunci tu primești viață. Spre exemplu, te speli cu apă rece pe față, tu primești viață în momentul respectiv. Mănânci puțin, tu primești viață. Deci orice semn trebuie să-l dai. Dai mai mult decât ai, ai un salariu, 10% l-ai dat. Ai un kilogram de mere, două mere l-ai dat. Deci mereu trebuie să dai semn că nu e pe primul plan plăcerea mea. Nu contează. În țările musulmane există un fel de cutii poștale. Seamănă foarte bine cu cutiile poștale, dar unde oamenii când își iau salariu, bag acolo 10% din salariul lor. Vin ăia cu niște bene, așa, niște mașini cu benă descâsă și întorc, cum fac gunoierii la noi, întorc benele acelea cu bani, așa, și este plin de bani. Că zic, bă, dacă ar fi un vânt, vine vânt și le ia toți banii ăsta. Și stă bani așa, merg așa cu mașinile cu bani, nimeni nu sare să fure de acolo banii. Și ei fac această zeciuială. Sau băncile la ei nu dau cu camătă. În țările musulmane nu se dă cu camătă, ci vine statul și te analizează. Dacă ai nevoie de bani, îți dă un împrumut și nu trebuie să-i dai înapoi. Că ei, dacă nu poți, nu trebuie să-i dai înapoi. Decât dacă poți. Și nu-ți cere dobândă la ei. Cum era la noi înainte. Și de unde câștigă bani? Zice că firmele care funcționează foarte bine dau o parte din câștigul lor acestor bănci. Deci legile divine trebuie puse în comportament. Și ceea ce se va întâmpla acum în perioada următoare vor fi puse în comportament. Exemplu, creditele sociale în China de astăzi urmăresc tocmai întrajutorarea. Spre exemplu, primești credit, punctaj, în momentul în care tu dăruiești, te duci și ajungi voluntar pe cineva sau te duci la bătrân și îi ajungi sau faci voluntariat, primești credite, punctaje. Dacă iei mai mult decât ai nevoie, începi să fii depunctat. Dacă iei mai multă mâncare decât ai nevoie, încep să fie depunctat. Deci îi învață pe oameni să pună dăruirea pe primul plan. Da, deci, și asta trebuie să facem și noi, cred că. Da. Ce putem face noi concret? Iubire cât mai mult. Te lași pe tine mereu să nu contezi, să fii ultimul, să nu te gândești la tine, să nu faci mai nimic pentru tine, să te uiți. Și atunci, devenind una cu sufletul comun, fericirea celuilalt va fi fericirea ta. Cu cât îl faci pe celălalt mai fericit, cu atât ești tu mai fericit.
Și e o bucurie foarte mare, pentru că nu se pierde niciodată. Oamenii mereu au nevoie de tine, știi? Și bucuria asta este continuă la tine. Deci faci bucuria continuă. Dar dacă faci totul pentru tine, niciodată nu-ți ajunge. Mereu vrei mai mult. Și atunci începi să pierzi viață. Deci vezi că iubirea este pusă în fibra vieții. Și cum te raportezi față de ea, așa trăiești sau... Deci Dumnezeu se uită numai la nivelul nostru de atașare, detașare. Dacă noi suntem atașați, atragem neplăceri. Și te uiți la viața ta, ce ți se întâmplă. Dacă vin greutăți în viață și începi să pierzi, înseamnă că ești atașată. Și te uiți la ce ești atașată, că poți să fii atașată de cafea, de țigări, de orice. Deci orice. Și începi să le restrângi. În momentul în care le restrângi, lucrurile intră normal de la sine. Nu o să-ți meargă afacerea în firmă din cauza asta, că ești atașată. Deci trebuie să te desprinzi mereu pe toate punctele de contact unde omul are atașament. Și trebuie mereu să acorzi, să arăți că viața nu e pe primul plan. Adică să fii capabil să o pierzi oricând, să o lași oricând. Lucru pe care îți place ție cel mai mult, te verifici dacă poți să lași. Îmi place cafeaua, am putere să mă las ușor de ea. Dacă nu am putere, înseamnă că sunt lipit. Acolo unde sunt lipit am un duh întunecat în mine. Că din cauza asta nu. Și atunci lucrul acela trebuie să scap de el cât mai repede, într-un mod radical, brusc, deodată. Să scap total de el. Numai așa pot să mă revin. Dacă nu scap, atunci el va aduce un altul și altul și altul. Și atunci îmi distruge viața. Deci atașamentele, el nu privește decât la atașare-detașare. Pentru că omul detașat luminează. Și omul atașat e cenușiu. Am fost odată, am ținut un post din ăsta de 3 zile cu apă și m-am uitat la flacăra lumânării. Flacăra lumânării are putere să te curăți. Și am mers pe moșilor. Două, trei stații. Ei bine, cât... Spre exemplu, eu zic că am întâlnit, să zic, vreo 5.000 de oameni. Păi n-am văzut unul care să fie culoare deschisă. Toți erau cenușii. Virau spre roșu. Așa. Spre albastru 1-2... așa mai culori mai deschise, spre culori deschise, nu am văzut pe niciunul. Deci asta înseamnă că și ăia care merg, probabil din cei 5.000 de oameni, o jumătate din ei zic că merg la biserică. Deci îți dai seama că nu au nicio treabă cu credința sau au, în capul lor mereu aveau griji, cum să câștig, cum să fac, cum să-mi iau, cum să ce. Deci nu au nicio treabă cu credința. 97% din oameni, că credința înseamnă abandon de sine desăvârșit și oamenii nu pot să se lasă pe el. Nu-și lasă scopurile, visele lor, toate proiectele astea ale lor nu pot să-și le lase. Și din cauza asta ei rămân legați de lumea aceasta și din cauza asta suferă. Și ei trăiesc într-o suferință în altă suferință. Nu sunt fericiți niciodată. Ca să fii fericit e să dai drumul la viață. Adică să te oprești și să te bucuri. Odată prietenul ăsta al meu s-a tot alergat așa tot timpul și mă sună și îmi zice, știi unde sunt? Nu, sunt în fața spitalului municipal. Și ce faci acolo? Păi mă uit la porumbei cum fac baie în băltoacă. Și zice, eu tot alergam, acum aveam niște teme de atins, aveam niște scopuri de făcut, le-am lăsat pe toate. Și nu mă mai interesează, când am văzut că ăștia sunt așa de fericiți și eu sunt așa de nefericit, am zis că eu special aleg spre o nefericire mai mare, deci eu părumbei erau mult mai fericiți decât el. Deci noi ne trebuie doar să ne oprim, să ne oprim, să ne bucurăm de viață, să nu mai avem, renunțăm la planul, să ne facem planuri mai mici și să dăm mai mult decât luăm. Și atunci observăm că nu ne lipsește nimic. Că avem tot ce ne trebuie. Deci, de fapt, e doar o problemă de să te mulțumești cu puțin. Și mai facem mai este o problemă. Trebuie să acorzi circunstanțe atenuante. Deci, când apar neplăcerile din viața noastră, oamenii ne fac o răutate, tu trebuie să acorzi circunstanțe atenuante. Adică, nu-i nimic a greșit, este omenește, nimeni nu este perfect. Să cauți un lucru bun în ceea ce este rău. Adică să cauți un bine în ceea ce... zici că este un rău și în momentul în care nu termin propoziția cu o stare de nemulțumire, atunci ea nu se transformă într-un nod energetic, că nodul ăla se transformă în boală sau neplăcere în viață. Și mereu trebuie să urmărești în tine să nu mai ai asemenea sentințe, adică acuzații din astea terminate brusc, pentru că ele se vor transforma în boli.
și le reiei, te comporți diferit de cu îngăduință, cu bunătate, cu acceptare, până când obții o stare de liniște. Dar probabil că nu o să poți să obții, trebuie să aduci argumente de ce este bine să fii în... Adică omul acela nu ți-a greșit. Și apropo de Iași, la Iași am fost acolo și era o doamnă care lucra la spital și am spus metoda asta și a aplicat-o. Și avea un pacient din acesta care nu putea să-l accepte pe tatăl ei și îl ura și a făcut acest exercițiu cu el, a luat inversul a ceea ce spunea el despre taicăsu și a început să aducă argumente inversului, adică că tatălui nu i-a făcut nimic. Și de ce nu ți-a făcut nimic? Uite așa că el este bun, că uite ce lucru bun mi-a făcut și se uite la partea pozitivă din viața lui. Până când pe la al 5-lea, al 7-lea nivel, argumentația a izbuit în plâns, dar tot salonul a plâns și după care s-a vindecat și în două zile l-au externat și profesorul a chemat-o să întrebe ce a făcut de a putut să-l vindece pe acel tânăr. Că ei cu medicamente nu au putut să facă nimic, că era mereu client al spitalului. Deci asta este, noi trebuie mereu să inversăm că nu există rău, e doar ego-ul nostru că se rănește cu durere și produce argumente de durere. Ego-ul nostru, tot limbajul este plin de 95% de cuvinte care exprimă ego-ul. Doar 35% sunt cuvinte care exprimă iubire. Deci foarte puține. Deci dai seama ce argumentat este beton. Ego-ul nostru găsește argumente neplăcute tot timpul pentru că el se rănește cu durere. El există atâta timp cât produce durere. Pentru că el n-are realitate de la sine. Numai sufletul are realitate de la sine. Deci noi, în mod normal, n-ar trebui să exprimăm decât iubirea. Numai iubirea are realitate. Acuzațiile, criticile, n-au, durerea n-au realitate. Că vin de la ceva care nu are viață. Numai iubirea are viață, adică sufletul, că vine de dincolo, se întoarce tot acolo. Deci, tot ce spune ego-ul și reprezintă o nemulțumire, o acuzație, o critică, nu este adevărată. Și dacă te surprinzi pe tine criticând pe cineva, spui lucrul acesta, dar ego spune lucrul ăsta și eu nu sunt acela. Și atunci s-a oprit. Când dai seama că tu nu ești acela, ai făcut distanță față de ego și ai intrat în divin. Tu ești iubirea, tu ești cel care nu vrea nimic pentru sine, acceptă totul, iartă totul și nu e supărat de nimic. Nu-l deranjează nimic. Deci ființa ta divină este ca o proastă. Noi o desconsiderăm, dar de fapt e cea mai mare putere. E prea blândă, e proastă de blândă ce e. Și bun, este exact ca divinul. Divinul este foarte blând și îngăduitor. Pentru că e firesc, este cea mai mare putere a universului, este foarte îngăduitor. Ok.